așa să vă arăt. Da, uite, frate. Na, mă, frate, na. Uitați, veniți voi să lucrați așa ceva cu mine. Da? Uitați și voi, mă, frate. Salut, domnul doctor Ciumu. Uitați și voi. Cât ciorul. Aoleu. Uitați, bă, frate. Franța. Uitați și voi ce e în Franța. Franța, fraților. Veniți în Franța că e viața frumoasă. Buldozerist. Aha. Domnul buldozerist. Da. Am și o întrebare pe dumneavoastră. Ia zi, domne. Pe aia doi pe acoperiș, în același loc îi ții de 2 zile suiți acolo. Îi ții în loc de porumbei sau ce? Nu. Că poate vine vreo cioară să le ia. Păi tot în același loc îi ții. De 2 zile tot acolo îi ții. Păi auzi, mă, și lumea a observat că de 2 zile sunteți în aceeași loc. Au dreptate. În 2 ore e gata. Băi, eu te întreb, îi ții cumva în loc de păsării, de ce? Da. Uite-te. Pentru dacă e un război ceva, mă bag aici, așa, un ascuns, subteran. Am aici așa. Alte dormitoare. Da, subteran. Dar bă, dar ce-ai condus tu? Nu mă bag, mă doare. Ce-ai condus tu mai înainte? Buldozer. Buldozer? Așa. Da. Am și excavator. Dar pe ce-ți place? Pe Dom'le, buldozer eu mai am mult și sau permis pe... de tir, dacă vreți să știți. Eu dacă vreau conduc și tir. Eu am de toate. Am toate gradele. Vedeți că dați-i urmărire, vedeți că îl găsiți și s-a făcut influencer pe YouTube. Este Vulcanu. Și urmează să facă vloguri acolo și o să aibă podcasturi. Da. Dați-i urmărit pe YouTube. Căutați-l pe YouTube. E Vulcanu, postează și acolo. Și o să fac acolo, o să aibă invitați, o să fac acolo interviuri. Interviuri, dosare penale. O să vorbim despre fantome, despre draci, laci. O să avem multe discuții, tată. Aici Da, așa alimentez apă. De aici alimentez apă. Să faci nămolul. Nu, domne. Ca să fac betonul. Arătați și așa. Păi și apa la nămol cine ți-o dă? Uitați voi, ziditură. Uitați, aici așa. Ferul ăsta așa cum pleacă. Uitați și voi. Amă, dar apa de la nămol, de unde o iei? O plătești? Să nebunesc dacă nu mă apucă domnul Kempes în 2030. Tot aceea dacă nu s-o... Păi de aici așa vine altă casă. Aici altă casă vine la etaj, în dreapta. Ce sunt eu? Eu ce sunt? Amator să lucrez așa? Am mult de muncă, doamne, am altă casă, am o grămadă, mă caută lumea. Sunt om serios. Din cauza asta mă caută lumea. Să mor eu? Dacă n-am la construcții, la greu, nu fac față. Câte șantiere am. Mor pe locul ăsta dacă o... Bun, băi. Hai că te las. Mută-i pe ea de acolo, că înțepăniră în același loc. Bună. Ai